Cheiroș. Popescu, Bălașa. Mihai Popescu este lipit de tușă pe partea dreaptă. Vine centrarea în suprafața de pedeapsa lui Bălașa. Rivaldini în apropierea punctului de la 11 metri. Urcă scorul la 6-1. Iată, în ultimul minut al acestei prime reprize, Farul punctează spectaculos prin Rivaldinho și scorul devine în minutul 60 Farul Zimbru 5-1. Să vedem dacă jocul va mai fi reluat de la centrul terenului sau vor beneficia de o bine meritată pauză jucătorii celor.
Areenan omistama 21-vuotias romanelaisen kärki. 10 maalia viime kaudella 29 ottelussa. Tulee nyt sinne piikki paikalle ja nyt tulee sitten toiseen mutta onko niin, että tämä maali ei jää voimaan ainakin ilmeistä päätellen vai jonkunlainen vihelys sieltä nyt kuului, mutta ainakin maali laulu siellä on jo ilmassa. Ei kyllä se nyt paitsi on liputus on. Rivaldinho siis pääsee viimeistelemään, mutta onko sitten Paitsion puolella? Bine în control cu foarte mulți jucători în cealaltă jumătate de teren și este un balon recuperat, se poate apropia de poartă, vine șutul în diagonală și e gol! Nu e offside, părerea mea, 1-0 pentru Farul Constanța, doar ce spunea dar mai devreme, un gol ca să stăm liniștiți și ca să le tăiem orice elan estonilor. Marchează Rivaldinho, apare foarte bine acolo și pune latul, împinge mingea în poartă. Brazilianul, care n-a rupt gura târgului de când s-a întors la Farul, evoluțiile sale n-au fost ieșite din comun. Acum însă, iată, vine golul, minutul 4. Poate Rivaldinho la recepție, excelent cu călcăiul, Budescu în fața dublei. Oh, dar cât de bine a pictat golul 2, cât de prost a dat mai devreme în minge. A vrut să dea cu șpițul, am senzația, dar... Se controlează o înfrângere neașteptată pentru o formație care nu a pierdut oameni importanți. Borninho, ce